Bună ziua și bine ne-am regăsit la partea a doua a emisiunii Viața Satului. Dragii mei, vă invit să rămâneți alături de noi și pentru următoarele 50 de minute, deoarece v-am pregătit niște reportaje foarte frumoase, dar pe acestea le puteți urmări după rubrica noastră tradițională, Jurnalul Satului. Agenția pentru finanțarea investițiilor rurale deschide sesiunea de primire a proiectelor de investiții aferente sub măsurii 4.3, investiții pentru dezvoltarea, modernizarea sau adaptarea infrastructurii agricole și silvice, componenta infrastructură de irigații din cadrul Programului Național de Dezvoltare Rurală 2014-2020. Sesiunea se desfășoară în perioada 6 februarie 2019, ora 9, până la 31 august 2019, orele 16, și are o alocare financiară anuală de 200 de milioane de euro. Pragurile de calitate ale proiectelor diferă în fiecare lună, începând de la 70 de puncte în prima etapă lunară, adică între 6 și 28 februarie 2019, ajungând până la pragul minim de 20 de puncte în ultima etapă lunară, adică 31 august 2019. Pentru întocmirea documentației necesare obținerii finanțării, solicitanții de fonduri nerambursabile au la dispoziție ghidul solicitantului, care poate fi consultat gratuit pe site-ul agenției, adică www.afir.info, la secțiunea investiții PNDR, în pagina dedicată sub măsurii 4.3. Agenția de Plăți și Intervenție pentru Agricultură a anunțat recent normele de ecocondiționalitate, obligatoriu de respectat de către toți fermierii care solicită subvenții europene și naționale. Excepție de la respectarea regulilor fac doar cazurile de forță majoră, circumstanțele excepționale. Când vă confruntați cu un asemenea caz, dați alarma la APIA în termen de 15 zile de la producerea lui. Nerespectarea de către dumneavoastră a normelor privind ecocondiționalitatea conduce la reducerea plăților sau excluderea de la plată din una sau mai multe scheme de sprijin pentru unul sau mai mulți ani calendaristici. Cazurile de forță majoră și circumstanțele excepționale se notifică în scris APIA, furnizându-se în același timp dovezi relevante care atestă apariția situațiilor respective în termen de 15 zile lucrătoare de la data la care beneficiarul sau succesorul în drepturi este în măsură să transmită respectiva notificare. Fermierii din zonele montane, din zonele care se confruntă cu constrângeri naturale semnificative sau specifice, au dreptul la o plată compensatorie pe hectar cu o valoare de la 62 de euro pe hectar și an la 97 de euro pe hectar an. Banii sunt acordați de Agenția de Plăți și Intervenție pentru Agricultură, APIA, prin măsura 13 din PNDR 2020. Potrivit informațiilor APIA, anul acesta au fost incluse noi zone pe hartă pentru aceste plăți. Astfel, sub măsura 13.1, plăți compensatorii în zona montană, 97 de euro la hectar. Sub măsura 13.2, plăți compensatorii pentru zone care se confruntă cu constrângeri naturale semnificative, 62 de euro la hectar. Și sub măsura 13.3, plăți compensatorii pentru zone care se confruntă cu constrângeri specifice, 75 de euro la hectar. Sprijinul este de tip compensatoriu, acordat anual ca sumă fixă pe hectar și reprezintă o compensație pentru pierderile de venit și costurile suplimentare suportate de fermierii activi, care încheie angajamente voluntare anuale pentru continuarea activităților agricole în zonele eligibile corespunzătoare fiecărei submăsuri. Așadar, stimații prieteni Vieții Satului, din nou la Comisia de Agricultură a Camerei Deputaților, așa cum v-am obișnuit, periodic, venim la dumneavoastră, domnule președinte Alexandru Stănescu, să vedem ce mai munciți, ce mai faceți pentru fermierii și pentru agricultura românească. În rândul trecut ne-ați dat o serie de amănunte în legătură cu niște legi pe care le perfecționați, unele le luați chiar de la capăt. În ce fază sunt acele legi, care erau deosebit de importante pentru agricultura românească? Bună ziua! Vă mulțumesc foarte mult că veniți de fiecare dată la Comisia de Agricultură. Spuneam mereu, e foarte important ceea ce facem noi la Comisie să facă auzit în rândul
fermierilor din România și nu numai. Trebuie să recunoaștem că ne vedem astăzi după o scurtă pauză, pentru că a fost vacanța de sărbători de iarnă. Noi deja am început activitatea, dar legat de legile de care vreți să vorbim, aș vrea să mă opresc la câteva legi foarte importante, legi care au fost finalizate în Comisia de Agricultură și sunt certitudini la ora asta, pentru că sunt promulgate inclusiv de președintele României. Deci munca din Comisia de Agricultură este finalizată prin promulgarea acestor legi. Bineînțeles, Comisia de Agricultură este o etapă din facerea unei legi, după ce legea primește o formă în Comisia de Agricultură, ajunge în plenul Camerei Deputaților, unde este votată de toată Camera Deputaților, toți colegii parlamentari, și apoi merg la, normal, la promulgare. Din păcate, sunt foarte multe legi care n-au ajuns în faza finală, sunt legi pe care președintele și legi foarte importante. Chiar aș vrea să punctez aici legea vânătorii, o lege foarte importantă pentru fermierii din România, o lege pe care reprezentanții asociațiilor agricole știu foarte bine că am lucrat împreună în Comisia de Agricultură și eu zic că am găsit o formă finală și mă refer aici la articolul legat de daunele produse de animalele sălbatice. Din păcate, președintele a găsit modalitatea de a trimite la Curtea Constituțională pentru un lucru destul de banal, zic eu. De asemenea, adică, e bine dacă ne spuneți pentru ce. E vorba de bicameralism, adică în Camera Deputaților s-au făcut modificări mai mari decât permite față de cum a fost votată în Senat. Un lucru mărunt. Deci nu fondul problemei. Ce se întâmplă? Există o cutumă în Parlament ca în Camera Decizională să lucreze mai mult la o lege, pentru că e normal să fie așa. Și de asta vreau să vă spun că la legea vânătorii s-a lucrat foarte mult în Comisia de Agricultură și zic eu că am găsit o soluție foarte bună, dar oricum îi anunț pe fermierii din România că cât de curând legea va intra în vigoare, va relua cursul, dar va rămâne pe aceeași formă. Și de data asta mai poate să o respingă? Nu. În faza a doua, poate să o respingă, dar bănuiesc că nu o să mai aibă motive. O lege foarte importantă pentru România. Știți bine că așa în programele de guvernare ale Ministerului Agriculturii se vorbește de zootehnizarea agriculturii. E foarte important să zootehnizăm agricultura, să nu vindem produse de bază, să ajungem într-o formă finală, să creăm plus valoare și prin zootehnizare se creează plus valoare. V-am zis, e o lege foarte importantă, a fost promulgată de curând de președinte, o lege care își propune să reglementeze creșterea animalelor, exploatarea animalelor, alimentația animalelor, ameliorarea și nu în ultimul rând, e vorba de rasele, care avem o grămadă de rase de animale care sunt aproape pe cale de dispariție, rase românești, mă refer aici la suine, la bazna și mangalița, la bovine, la sora de stepă, brună, bălțata românească, sunt rase care trebuie protejate pentru că sunt rase românești și sunt care au calități speciale pentru noi români. De asemenea, în legea zootehniei este definitivată agenția care se ocupă de zootehnie, vorba de Agenția Națională de Zootehnie. Îi se dau împuternicirile maxime pentru tot ceea ce înseamnă zootehnie. O prevedere foarte importantă în legea zootehniei este referitoare la cei care se ocupă de creșterea animalelor să aibă prioritate la concesionare, arendare, închiriere, eu știu, de terenuri agricole de la ADS sau de la unitățile administrative teritoriale.
Deci o prevedere extrem de importantă. Extrem de importantă. Erau multe jocuri. Da, eu cred că este o lege importantă și o lege care, eu știu, își propune să dezvolte zootehnizarea din România. Domnul președinte Stănescu, o întrebare. Noi facem destul de multe legi bune, dar uneori lipsesc sancțiunile în lege. Deci avem niște prevederi, trebuie făcut așa, dar dacă nu se face așa? Vreau să vă spun că nu lipsesc sancțiunile din lege. Acum nu știu, poate lipsesc punerea în aplicare a sancțiunilor. Dar fiecare lege are sancțiunile respective pentru orice lucru care nu se respectă. O lege foarte importantă și știu că mă întrebați mereu. Deci avem legea zootehniei, deci trebuie bătută în cuie, da? Legile pe care la care eu țin foarte mult, am spus-o de mai multe ori, este legea cooperativelor agricole. Eu îmi doresc ca agricultura din România să fie structurată pe cooperative agricole, pentru că este un precedent creat în țările de vest. Știți bine că agricultura lor este dezvoltată și este dezvoltată pe această structură de cooperative. Și ființează numai pe structura asta, da. De cooperative, da. În această lege, de data asta, este o modificare, cred că este a doua modificare a legii 566 din 2004. Ne-am bazat mai mult pe articolul 76, articolul în care sunt create facilitățile fiscale, pentru că știți bine că în tot timpul e bine omului ca să-l forțezi prin facilități, să zic așa. Da, și aici da. am creat niște facilități pentru înființarea și, bineînțeles, nu numai înființarea, și cooperativele existente, scutirea impozitului pe profit pe o perioadă de 5 ani de zile la toate cooperativele până la o cifră de afaceri. Am stabilit noi atunci în comisie împreună cu reprezentanții asociațiilor profesionale din domeniul cooperativelor și am avut chiar și foarte mulți reprezentanți ai unor cooperative foarte mari din România. Deci am stabilit un plafon de 3 milioane de euro ca cifră de afaceri. De asemenea, sunt facilități fiscale pe membrii cooperatori. Da. Mă refer aici la persoane fizice sau persoane juridice. La persoane fizice sunt scutiți de impozitul pe norma de venit pentru aceeași perioadă. De asemenea, deci tot pentru 5 ani. Da. De asemenea, sunt scutite de impozit impozitele pe tot ceea ce înseamnă, eu știu, terenuri active care fac parte din procesul de producție al cooperativei, iar un lucru foarte important. Și sunt mai multe lucruri, dar eu consider că cu toții am ajuns la concluzia că legea este o lege care favorizează asocierea în cooperative. Și a spus-o dumneavoastră foarte frumos, așa, obligativitatea prin facilități, facilități de nerefuzat. De nerefuzat, așa este, da. De asemenea, tot o lege importantă este o lege privind aprobarea programului de susținere a producătorilor din sectorul pescuitului și acvaculturii. După cum știți, România este o țară în care avem foarte mari posibilități de a avea pește. Din păcate, mâncăm foarte mult pește și nu foarte mult, extraordinar de mult, pentru că proporțiile sunt pe undeva 20-80%, adică 80% este pește din import. Și e foarte rău pentru România, de asta am... Care are potențial deosebit. Potențial deosebit. Am să vă dau câteva așa date statistice legate de potențialul României. România dispune de 400.000 de lacuri naturale. 400.000. 84.500 de hectare de crescătorii piscicole. 66.000 de kilometri de râuri, plus Marea Neagră, suprafața de Marea Neagră, unde avem zona de pescuit. Foarte important. Și împreună cu Ministerul Agriculturii, pentru că, bineînțeles, trebuie să fie cineva care să financeze, am stabilit prin această lege să fie alocați 40 de milioane de euro pentru persoane fizice sau persoane juridice prin acest program de susținere pentru pescuit.
Modalitatea de finanțare este aceeași ca la toate programele, adică pot fi finanțate până la, de către Ministerul în aceste programe, până la 90%, de la 40 la 90, cu condițiile care se pun. Tânăr fermier, ce condiții am pus la fiecare, la fiecare program. Cu acești bani se pot construi centre de reproducere a speciilor, a speciilor de pești. De asemenea, pot fi modernizate centrele existente, leasing-uri pentru utilaje, pentru susținerea activității de pescuit și acvacultură. Cred că este un program deosebit de bun pentru ceea ce înseamnă pescuitul și acvacultura. E bine că fermierii află de ele prin intermediul dumneavoastră și, bineînțeles, urmează ca Ministerul Agriculturii să dea norme metodologice de punere în aplicare și la treabă. O lege importantă care este promulgată, avem o lege pentru cei din țara moților, prin care este o lege veche, dar acum împreună cu colegii din zona de acolo am reușit să facem modificări importante, cel puțin ei le consideră foarte importante de acolo, pentru moți, prin care primăriile sunt obligate să le dea câte 10 metri cub de lemn fasonat pentru fiecare persoană, dar nu mai mult de 15 metri cub pe familie, lemn pe care îl prelucrează, am înțeles, nu au voie să-l vând, doar să-l prelucreze, pentru că sunt mari meșteșugari în lemn în zona respectivă. De asemenea, ele vor să le, adică prin această lege se această lege prevede acordarea tinerilor moți de până la 35 de ani, 35 de metri cub de lemn pe familie pentru o singură dată, instalare. Moții mai beneficiază de reducere cu 50% pe transportul pe calea ferată, acordat de Ministerul Transporturilor. O lege, v-am zis, cel puțin cei din zona respectivă consideră că e o lege foarte bună. O lege care este promulgată de președinte, este în vigoare, da. Care sunt urgențele la care lucrați acum? Deja ieri am avut o întâlnire cu apicultorii din România. Vrem să dăm o formă finală a legii apiculturii. I-am lăsat, să zic pe unii, puțin supărați pentru că am scos albina din legea zootehniei, cel puțin... Dar au fost discuții așa. Au fost discuții, dar le-am spus că eu cred că e foarte bine să existe o singură lege în care să fie incluse... să fie inclus tot ceea ce înseamnă activitatea de apicultură. Am avut, v-am zis, o întâlnire ieri cu reprezentanții tuturor asociațiilor din tuturor, cele mai mari, probabil. Da. Solicitarea a fost făcută din partea lor. Eu le-am acceptat întâlnirea ieri. Ieri aici la Comisia de Agricultură am luat legea, fiecare articol, am căzut de comun acord pe toate modificările. Toți au fost de acord de data asta. În fine, vreau să vă spun că chiar ieri, după ce probabil că s-a aflat că am avut întâlnirea asta, și am mai început să primesc telefoane din țară, că mai vrea cineva de la Craiova, cineva să întâlnească cu mine. Joi și vineri voi mai avea întâlniri legate de aceste modificări pe legea apiculturii. Care sunt elementele, să spunem, definitorii pentru legea asta a apiculturii? Să zic, de fond, sunt două chestiuni importante. Este vorba despre protejarea materialului biologic. Absolut, apicol și, bineînțeles, lucruri legate de calitatea mierii. Adică să ne protejăm față de falsuri. Să ne protejăm față de falsuri, așa este. Bineînțeles că noi trebuie să respectăm și un regulament european, dar am respectat și regulamentul, am mai pus și de la noi puțin și cred că am găsit o soluție astfel încât să știm ce mâncăm când ne ducem în raft, ce fel de miere mâncăm. Asta înseamnă o etichetare, rigoroasă, corectă. Corect.
Bun, să spune că și asta se va rezolva așa. Care ar fi termenul pe care îl eu anticipați? Eu cred că începând de săptămâna viitoare pot să dau drumul în comisie la această lege și, bineînțeles, de aici încolo, chiar le spuneam ieri, pentru că la întâlnirea de ieri am avut și Ministerul Agriculturii, sunt multe lucruri pe care trebuie să le pună la punct și Ministerul Agriculturii prin normele metodologice. Da. Să le dăm posibilitatea să aibă timp și ei, și astfel încât să fie aplicabilă cât mai curând. Deci apicultorii pot să fie deja liniștiți să muncească fără să mai fie cu gândul la Din punctul meu de vedere și cum i-am văzut eu, cred că sunt mulțumiți. Altceva, domnul președinte? Bineînțeles că modificările legislative vor apărea mereu. Noi ne facem datoria și sperăm ca și Dumnezeu să ne ajute cu vremea la agricultorii, agricultura să fie la cote înalte. Deci nu ne rămâne decât să vă urăm sănătate, putere de muncă dumneavoastră și întregii comisii de agricultură și evident că nu vom lăsa prea mult timp să treacă până vom veni din nou la dumneavoastră și să dați raportul. Vă aștept cu drag. V-am zis, e foarte important să ne întâlnim ca fermierii și nu numai fermierii să afle ceea ce se întâmplă legat de legislația din România. Marian, deseori am prezentat la Viața Satului poveștile unor români care au muncit în străinătate și apoi s-au întors în țară și și-au investit toate economiile în agricultură. Astăzi cred că vorbim despre un alt român cu un exemplu asemănător, nu? Așa este. Știi, ideea acestui reportaj mi-a venit după ce la sfârșitul anului trecut aproape toate televiziunile au prezentat, cu ocazia aniversării Marii Uniri, portrete ale unor semeni de-ai noștri care fac carieră în multe alte țări de pe mapa mond și care n-am auzit că ar dori să se și întoarcă. Ei bine, eroul reportajului meu s-a întors acasă. Ce primire a avut, o să vedem în minutele care urmează. Poate și de aceea titlul reportajului este Onoare și respect. Sunt mulți semeni de-ai noștri care, prin diferite colțuri ale lumii, se bucură de onoarea și respectul comunităților care i-au adoptat. După ce s-au născut și crescut aici, în România, au plecat să-și caute norocul prin alte zări de soare pline. Așa a fost și cu Cornel Stroiescu, care, cu ani în urmă, a plecat cu ce avea pe el în Germania și, în timp, a ajuns un om respectat și apreciat pentru munca lui. Toate ar fi fost bune și frumoase și astăzi, dacă rămânea în Germania, dar acum 10 ani a luat hotărârea să se întoarcă acasă. Împreună cu soția și cei doi copii, a venit la Gârla Mare, în județul Mehedinți, să facă agricultură. Câțiva ani a locuit în această casă, la marginea comunei. Când a venit din Germania, a adus cu el și câteva utilaje agricole. Care e primul cu care ați venit în România? Primul este acest case, care am început agricultura aici. A urmat acest tractor Duit și încă un Ford. Erau utilajele cu care lucram eu, fratele meu și băiatul. Bineînțeles, după încă 2 ani de zile, am mai făcut o achiziție, tot la mâna a doua, semănătoare, plug și așa mai departe, dar am perseverat, a fost foarte greu, dar nu ne-am dat bătuți. A meritat că ne-am întors în țară, ne-am întors acasă, să demonstrăm că și noi putem în România. Întâmplarea a făcut să-l cunosc pe Cornel Stroiescu încă din 2008, când a revenit în țară și ne-a cerut sprijinul pentru că, dorind să se dezvolte, vroia să concesioneze zootehnia fostului CAP Gârla Mare. Niște grajduri nenorocite din chirpici, iar în locul lor să ridice un sediu de fermă modern.
Auzind că ar fi venit cu ceva bani din Germania, primarul de atunci și cu oamenii lui îl tot duceau cu vorba, doar o scoate ceva de la el. Nu le-a ținut figura. În 10 ani aici a înflorit o exploatație agricolă modernă. Fermierii nu așteaptă pomană de la stat. Așteaptă numai să fie respectați, în primul rând pentru munca care o facem, pentru sacrificiul care îl depunem, numai pentru noi, pentru mine, persoană, Cornel Strulescu, dar și pentru angajații care îi avem. Pentru că sunt oameni care de aici, din sat, din comună, care lucrează, am creat locuri de muncă, sunt 20 de oameni din această comună care lucrează la mine. Noi, în agricultură, creăm plus valoare. Bani care ajung la bugetul de stat. Am văzut săptămâna trecută cât de mândru era ministrul agriculturii, spunea că România a avut cea mai mare producție de porumb și de floarea soarelui din Uniunea Europeană. Am întrecut Franța. Asta nu e datorită statului ministrului. Politicii înțelepte a domnului Daia. Daia sau a guvernului României actual e datorită muncii noastre, datorită sacrificiului pe care l-am depus și am ajuns la aceste performanțe care, din punctul meu de vedere, se datorează numai fermierilor români, nici de cum statului român, Ministerul Agriculturii sau Guvernului României. Vedeți, dumneavoastră, faptul că mă aflu aici, îmi dă ocazia să mai spun un lucru. Cornel Stroiescu este între puținii, nu știu să mai fie cineva, de asta am zis între puținii, care au reușit să ia un credit din străinătate pentru a construi aceste celule de cereale și cu dobânda aceea care se practică în Germania, nu în România. Multă lume a crezut că glumiți. Nu e așa. Nu a fost o glumă. Cum spuneam, acest proiect pe fonduri europene nu aș fi reușit să-l implementez, să construiesc acest siloz dacă furnizorul de echipamente din Germania nu m-ar fi sprijinit cu partea de cofinanțare care era, trebuia să fie din partea mea. În primul vreau să le mulțumesc, m-au sprijinit, a fost până la urmă și o palmă pentru politica bancară din România, pentru toate instituțiile bancare care m-au refuzat. Atunci când, după ce mi s-a aprobat acest proiect, au refuzat să financeze cei 50% care trebuia să-i iau eu. Cu toate că la depunerea proiectului, o bancă din România mi-a acordat o scrisoare de garanție că mă va finanța atunci când o să semnez proiectul. După ce am semnat proiectul, din păcate, a refuzat să... Da. Și a luat cuvântul înapoi. Și a luat doar comisionul pentru acea scrisoare de garanție, care era de 5.000 de euro. Da. Și foarte mulți bani pe proiecte care au fost depuse de fermieri, aprobate de AFIR, foarte mulți fermieri nu le-au putut implementa din această cauză. Știm foarte bine. Lipsa cofinanțării. PNDR-ul 2007-2014 a pierdut aproape 2 miliarde de euro. Cum spuneam, proiecte depuse, aprobate de AFIR, primeau fermierii o scrisoare de garanție, scrisoare de confort, da, se spunea la vremea aceea, de la bănci, că proiectele vor fi finanțate după ce se semnează la AFIR. Dar din păcate s-au semnat proiectele, dar când am ajuns să le implementăm, toate băncile au întors
spatele fermierilor și de aceea banii au plecat înapoi la Uniunea Europeană, au plecat la fermierii din vest. Am uitat să vă spun că această filmare am realizat-o în luna decembrie a anului trecut. Recent, Cornel Stroiescu a mai făcut o investiție într-o bază silos de 20.000 de tone, de care nu se mai interesa nimeni de 30 de ani. Spun ei, nu mai valorează nimic aceste baze de cereale. Ba da, aceste baze de cereale, care cu reparații minime vom depozita anul care vine, cerealele, și vom depozita și de la oamenii, de la micii fermieri, care știm foarte bine cum au fost prăduiți, putem spune, anul acesta. Și anii din urmă. Ținând cont că în perioada de recoltare am avut precipitații, grâul n-a mai fost de calitate și au fost nevoit să dea grâu și cu 45, maxim 50 de bani. Kilogram. Kilogram. Și de aceea am hotărât, cum spuneam, eforturi mari. Am găsit pe cineva care ne-a finanțat. Am făcut achiziția la această bază și vrem să o reînviem, vrem să depozităm, vrem să facem bine oamenilor. Bineînțeles că legat de această bază a fost amenajat și pentru încărcarea pe barje, dar iarăși, din păcate, nu s-a făcut nimic. Am făcut achiziția și la acest teren lângă Dunăre. Un fel de ponton. Un fel de ponton care și pe acesta o să-l facem funcțional. Tot ce înseamnă cereale din această zonă, și pot spune că fermierii care pe o suprafață de 30.000 de hectare, putem să facem aici achiziția, depozitare și mai departe transportul pe Dunăre, ca fiecare să câștige un ban pe munca lor și să nu mai fie bajocoriți așa cum s-a întâmplat în anii trecuți. Trebuie să fim corecți unii față de ceilalți. Pe de o parte, cei care fac achizițiile și noi, fermierii, față de ei. Dar atunci când intervine această păcăleală, să o spunem pe românește, nu este bine. Și de aceea am hotărât să avem depozitul nostru, să negociem prețul la cereale și de ce nu să integrăm o parte din producție, pentru că intervine iarăși aceeași mare problemă în România, creditele pentru fermele zootehnice, care degeaba ne dorim noi să le facem, să nu mai vândem cerealele la acești traderi care le duc în străinătate, de ce să nu vândem carne, lapte, ouă și așa mai departe. Vorbind de ouă, dumneavoastră ați achiziționat cu ani în urmă o fermă care era în insolvență sau în faliment. În faliment, da? Și acum sunteți singura fermă zootehnică producătoare de ouă pe o... Din județul Mehedinți. Din județul Mehedinți. Ați mai făcut o hală, parcă am înțeles. Da, am mai făcut o hală, da. Avem două hale. Și ați vrut să faceți chiar 10. 20 avem în, 20. În proiect. Găinile sunt crescute la sol, ne trebuie mult mai mult spațiu, pentru că vrem să producem și calitate. Nu vrem asta să este. Ne batem jos și, de consumatorul. Și ouăle sunt altele când sunt găinile crescute la sol. Cu siguranță consumatorul apreciază și la momentul de față noi nu putem face față cererii, dacă vorbim, numai în județul Mehedinți. De aceea am făcut o achiziție de încă 6 hectare lângă ferma noastră. Avem un proiect de 5 milioane de euro pentru extindere, dar din păcate, cum spuneam, aproape toate băncile la care am fost până acum ne-au închis ușile. De aceea încercăm noi, românii, fermierii, o să mergem în străinătate să încercăm acolo la o bancă ca să implementăm acest proiect, pentru că
avem nevoie. Dacă vorbim de producția de ouă în România, pentru consumul propriu, noi nu acoperim nici 40%. Totul se importă. Păi și atunci, de ce să nu producem cereale, să le transformăm în produs finit, măcar să acoperim consumul intern? Nu mai vorbim de export. Da. Și atunci, de ce nu se vrea? Întrebarea mea. De ce ni se pun atâtea piedici din partea autorităților și controlele care sunt? Așa cum spuneam și am repetat-o, în cei 10 ani, încercând să vă faceți onest și corect datoria și meseria dumneavoastră de om care ne pune pâinea pe masă, ați supărat multă lume, fără vreo intenție, fără să vreți, da? Dorind să faceți ceva, pentru că venind de acolo, din Germania, ați venit cu o altă mentalitate. Ei bine, datorită acestor lucruri, ați devenit un om foarte urmărit, foarte verificat. Toată lumea s-a întrebat, băi, dar ce face omul ăsta aici, ce învârte el, ce gânduri are? APIA v-a verificat câți ani? 5 ani. Consecutiv? Da. Da? Va găsi ceva? Nu. Nu știu de ce, nici nu am întrebat. Pentru că dacă întreb, dar de ce vrei, nu să poate ascunzi ceva? Și am spus să continui, n-am nicio problemă. Poate să mă verifice și încă 10 ani de acum încolo. N-am o problemă cu control. Poate să vină, poarta deschisă, dar trebuie să-și verifice și pe ei lor. Rude, neamuri și așa mai departe. Da. O altă instituție care vă acordă foarte multă atenție este ANAF-ul. De câți ani sunt aici, de 2-3 ori pe an, la dumneavoastră? ANAF, cei care ne iubesc și nu ne uită niciodată. Da. Da. Da, e și conjunctura, pe de o parte, în sectorul vegetal, de când cereale se tranzacționează cu taxare inversă, adică fără TVA. Noi toate achizițiile care le facem, că sunt utilaje, motorină, îngrășăminte, le plătim cu TVA. Și atunci vine momentul când trebuie să ni se ramburseze TVA-ul. Vin la control și nu avem nicio problemă. Dar am avut și alte controle care au venit și au fost bineveniți, dar din păcate au venit cu alte gânduri, nu de a controla ce au de controlat într-o societate, de a îndruma. Poate a apărut ceva nou în codul fiscal care se schimbă, în schimbat, legislație, da. Care s-a schimbat sau aproape în fiecare zi se schimbă. Nici abar n-aveau ce se întâmplă sau măcar să fi citit ceva din codul fiscal. Știau, sigur, directivă, noi trebuie, da, de la firma asta, trebuie să plecăm cu atâția bani. Vedeți, dumneavoastră, nu de puține ori v-au sancționat și v-au obligat să-i acționați în judecată ca să vă obțineți dreptul. Dar asta înseamnă timp, bani. Spuneau, da, ne dați în judecată, nu avem nicio problemă. Scuzați-mă, dar foarte mulți fermieri în România au pierdut tot. Pentru că atunci când ei stabilesc în urma controlului că trebuie să plătești atât la stat, fără prea multe argumente în spatele procesului verbal, trebuie să plătești la stat. Da? Și de unde să plătești acești bani? Și atunci vine, îți blochează contul. Te blochează efectiv. Am reușit să facem o eșalonare până când se termină procesul. Avem la momentul acesta două procese cu ANAF-ul și de aceea, prin intermediul nostru,
toți fermierii din România care au o problemă și ei știu sigur că nu au greșit cu nimic, de fapt a fost un abuz din partea inspectorilor de la ANAF, să dea în judecată, să nu-i ierte. Pentru că e dreptul lor, e munca lor. De ce să dai mai mult decât spune legea? Și asta am pățit-o eu. Toate aceste controle, toate aceste abuzuri care le-au făcut asupra mea, m-au ambiționat, m-au întărit, m-au călit ca să rămân aici și să demonstrez că ei sunt aceia care încalcă legea, nu noi care muncim pământul. Da, sunt și excepții, dar aceia nu sunt controlați. Nu sunt. Tot noi care muncim, care am făcut investiții, am creat locuri de muncă. Ce era aici? Erau niște grajduri, da? Dar gândiți-vă că în fiecare an, de aici, din Gârla Mare, cel puțin 20-25 de miliarde bani vechi intră la bugetul de stat. Pentru că noi plătim și impozitele oamenilor care ne-au rentat pământul, acești bani intră la bugetul primăriei, dar nu mai vorbim de impozitele pe cereale după ce le vândem. A avut în programul de guvernare al PSD-ului, ministrul Daia declara, nu o să plătiți impozite pe utilajele agricole, nu o să mai plătiți impozitul pe terenul arabil care se lucrează. De unde? A lăsat la latitudinea Consiliului Local și, bineînțeles, eu plătesc între 600 și 800 de lei în funcție de puterea tractorului, pe un tractor. Și atunci, cu ce m-ai ajutat pe mine? Din contră, ai vorbit, dar de fapt n-ai făcut nimic. De fapt ne-ai mințit, într-un cuvânt. Poate că ar trebui să vă mai spun că tot Cornel Stroiescu a fost și primul președinte interimar al Camerei Agricole Naționale. S-a luptat mult pentru ea. La un moment dat a trecut legea de organizare a acesteia prin Senat cu unanimitate de voturi. S-a oprit însă la Camera Deputaților, unde probabil zace și acum cu rezoluția negativă a guvernului din 2016. Camera Agricolă Județeană Mehedinți, aleasă, nu cea pe stil vechi, a avut până anul trecut un birou în clădirea Direcției Agricole. Aici veneau toți fermierii din județ să completeze cererile pentru apia, pentru motorină, să întrebe tot felul de lucruri. Acum nu mai au unde să meargă, pentru că spațiul cu pricina le-a fost luat. Dar nu vreau să ne despărțim așa. Familia Stroiescu mi-a oferit un final neașteptat. Am întrebat-o mai întâi pe soție cum a lăsat Germania pentru o comună oarecare din România. De ce am venit aici? Ca să facem ceva. Și pentru societate. Numai pentru noi. Da. Familia dumneavoastră astăzi este una eminamente, hai să spunem, agrară. Soțul e fermier, băiatul e și el fermier, face și agroturism. Fata, la fel, văd că ați virusat-o, are și ea un proiect pentru o fermă de găini. Da. Dar, din câte am auzit eu, și sper să nu mă înșel, tot dumneavoastră sunteți creierul, cu socotelile, cu coordonarea, cu toate celelalte. Da, eu sunt mai în spate așa, eu coordonez așa, fără să fiu văzută. Da, cu discreție. Exact, da. Trebuie și așa ceva, nu? Am trecut pe la tine, pe la pensiune. Arată frumos, dar suntem convinși că în primăvară, când o să termin treaba, o să fie ceva ca lumea. Sigur că da, la câtă muncă a fost băgată în acel loc, o să fie minunată. Acum ai oprit lucru, e frig? Da, vremea nu ne mai permite să continuăm, fiindcă orice am face în zadar, ar crăpa, s-ar exfolia și pur și simplu ne-am oprit. Da, în primăvară vom fi gata. Da. Și cu legumele? După experiența de anul ăsta cu pepenii? Voi continua, bineînțeles că, cum a zis dumneavoastră, este un virus și de un virus nu puteți scăpa.
Maria, pe tine cum te-au păcălit să... Știți, ți-am pus întrebarea asta pentru că știu că ai niște dorințe de cu altă natură, înclini spre altceva, așa, spre artă. Da, spre design vestimentar, mai exact. Sunt acum la facultate, la agricultură, fac și un curs de design pe lângă și sper să pot să le fac pe amândouă, să-mi desfac și brandul meu de design și să am și grijă de proiectul meu care va veni. Băi, frate, mult curaj îți trebuie. Da, da. Frumoși copii ai, domnul Stroiescu, da, să vă trăiască. Dacă îmi permiteți, continui la fată, probabil și emoția, având camera, e prima dată când dă un interviu. O să se învețe, mai ales și, cu designul. Da, într-adevăr, are un proiect tot în avicultură, de găini pentru reproducție. Este un proiect depus, un proiect ambițios, a fost dorința ei, că vreau și eu, dacă voi v-ați implicat atâta, nici eu nu o să fiu mai departe de voi și își dorește și ea să aibă și să reușească tot în agricultură. Dacă nu am fi fost împreună, nu am fi fost alături toți unul de celălalt, nu ne-am fi completat, nu am fi reușit niciunul, nici eu pe de o parte aici cu ferma vegetală, nici băiatul, soția și nici fata. Așa că suntem împreună în continuare, în fiecare seară, când ajungem acasă, poate alții discută despre altceva, noi discutăm ce am făcut astăzi, ce vom face mâine, ce vom face peste o lună, ce vom face peste un an sau peste 10 ani. Noi, cum spunea și soția, nu ne-am gândit niciodată numai la noi, ne gândim în primul rând la societate, la România, la români și să demonstrăm că dacă am venit din Germania, ne-am întors acasă, ne-am întors ca să facem ceva și să demonstrăm lumii că și noi românii putem să facem lucruri minunate. Aceasta a fost ediția noastră de astăzi. Vă mulțumesc că ați fost alături de noi și vă aștept și duminica viitoare pe TVR1 de la ora 10:35. Până atunci, nu uitați, viața satului ne privește pe toți. La revedere!